O prăjitură simplă, dragilor, din cataif se pregătește în 2 pași și 3 mișcări. Folosesc 400 de grame de cataif pe care îl mărunțesc. Și Luna normal ne spune că ea este prezentă la filmare, că altfel nu se poate. Mai avem un membru nou în familie și da, trebuie să-și facă prezența și în filmări, că altfel nu merge treaba bine. Așa, îl tăiem frumos. Și acum tot cataiful ăsta îl prăjim în unt. Și îl prăjim, atent, eu am luat-o, l-am împărțit în două părți ca să-l prăjesc în două ture. Aici, dragilor, aici folosesc un mix din 500 de grame de brânză ricotta și 250 de grame de mascarpone. Un pic de sare. Așa, și omogenizăm compoziția. Sau puteți folosi o brânză dulce care vă place. Nu neapărat să folosiți mixul ăsta. De care aveți, de aia folosiți. Am folosit un strat de cataif, punem într-o tavă și venim acum cu stratul de brânză. Îl aranjăm frumos. E o plăcintă rapidă, dragilor, se pregătește foarte simplu. Rețeta aceasta mi-a sugerat-o chiar proprietarul magazinului de unde îmi cumpăr eu aluatul, filul și cataif. Când m-a întrebat, ce faci tu din cataif? Și eu îi ziceam, uite la greș ce am învățat și ce fac. Și el mi-a zis în 2 pași, 3 mișcări, cum pot să pregătesc plăcinta aceasta, foarte populară la ei în țară. Așa. Acum venim cu alt strat de cataif în mână, îl mai strivesc să fie cât se poate de mărunt și acum îl tasez bine, bine. Trimitem la cuptor la 180 de grade pentru 30 de minute. Între timp pregătim siropul. Am pregătit un sirop din 100 ml de apă, 150 de grame de zahăr, sucul de la 2 lămâi și coaja de la o lămâie. Și acum turnăm totul și ne bucurăm de prăjitură abia dimineața. Adică e recomandat să stea câteva ore, să se răcească foarte, foarte bine. Și acum venim cu partea finală să vă arăt și felia. Așa se prezintă, dragilor, și felia. E o prăjitură gustoasă cu aromă foarte, foarte pronunțată de lămâie.